ziua și bine v-ați găsit la un nou episod. Astăzi am un pic de lag la camera. Hello. Acum mi-am deschis telefonul. Nu mai am lag. Deci astăzi mi-a ajuns primul pachet și asta e prima parte de la deschiderea pachetului. Și am pus un pic de muzică pe fundal, așa. O să scot pe rând, e aici sus pachetul. Să scot pe rând, stai așa să pun acolo camera. Așa, deci, ok, scot prima, hai de mic, da, acum filmez, să vedem ce, să vedem dacă e primul pachet sau al doilea, să vedem, deci cred că e al doilea, cu sabia, dar n-are nimica, adică e ce, ok, am aici. Asta nu-i, cred că stai să văd, asta e al lui mami, așa, așa, deci, să vedem aici, asta e tot al lui mami, deci scoatem aici pachetul ăsta foarte mare, ăla aruncăm, deci avem asta, hai să-l punem aici să-l desfacem, stăm, avem prima chestie, oh my god. E al doilea pachet cu sabia. Avem această sabie cu laser. Stai să vedem, să deschidem. Stai să mă duc să aduc falfeca. E pentru mami. Falfeca cred că nu e pe aici. Lasă acolo, lasă acolo. Ăla. Nu găsesc falfica, tai așa cu mâna. Așa, hai să vedem. Și așa. Asta o să fie, cred că, cel mai fain unboxing de pe canalul meu. Stai să vedem. Așa. Stai să scoatem din asta. Ok. Să vedem. Te-ai bate ei. Tu ce gândești, n-ai? Șmecheră. Să o oprim. Ok. Am oprit-o, punem aici. Și hai să vedem dacă mai este ceva în cutie. S-a tăiat filmarea pentru că nu știu ce s-a întâmplat. Opa, avem încărcător. Ok, încărcătorul sabie și altceva nu mai este pe aici. Asta e instrucțiunile. N-avem nevoie de așa ceva, că deja m-am învățat. Ok. Următoarea chestie, să vedem ce mai avem pe aici. Opa. Oh, e grea chestia, nu știu ce e. Să scot. Spapucii cu role, mă.
Stai să vedem dacă mi-e bun. Hai să-i testăm. Hai să-i testăm. Oare, uite aici. Nu, las. O, Doamne, așa. Dai, țițicule. Așa. Stai să scot hârtia pe interior. Ok. Îi montăm. Nu știu dacă mă pricep, dar cred că asta vine aici. Sau? Cred că asta vine prima oară aici. Îmi trebuie niște instrucțiuni. Bă, nicio instrucțiune, chiar așa, mă. Cu așa nu cred că mă pot da încă. Cred. Stai să vedem. Înainte. No, ăștia trebuie montați, apoi îi las aici cu astea în el, apoi le montez eu cândva și vă arăt. O să vă arăt, nu o să las așa. O să vă arăt. Să vedem dacă mai avem ceva în pachet. Așa, mai avem aici ceva. Nu știu ce e asta. Vedem. E pixul pentru telefon, mă! Au încă acolo. Nu mere, mă. Hai că nu mere. Damn, ce șmecher. Ok, să-l testăm mai încolo. Nu aici. Îl testez mai încolo și vă arăt și vouă. Bine, nu știu cum o să vă arăt, că gen... Mă rog. Încă și aici. Să vedem dacă mai avem ceva. Ok, nu mai avem nimic aici. Să vedem dacă aici mai avem ceva. Cam atât e ca pachetul ăsta. Primul pachet, așa ui, da. Celălalt o să fie mai multe chestii. Bă, dacă vine mâine. Dacă vine mâine, o să vă anunț, ok? Bine, o să fac video când vine. Normal.
nevoie de instrucțiuni la asta, că nu știu. Voi înțelegeți ce scrie? Scrie în altă limbă. Hell, na! Gata. Speakers. Ești tu? Aici. Scot. Revin! Ce să ai doar o experiență grozavă în Madrid Excepțional îți aduce un Android excepțional. Înscrie-te pe site și poți câștiga o brățară cu acces VIP, transport, cazare și bani de cheltuială. Trăiește excepționalul cu Madrid Excepțional. În laboratoarele Decathlon am creat și testat rucsacul Alpenaș 50. Să asigure confort garantat 10 ani. La doar 16,99 lei e perfect pentru obiectele esențiale. Desigur, și pentru jucării. Primul preț tehnic. Sportul începe cu prețuri accesibile. Superbet. Jocul e în mâinile tale. Credeai că e doar pentru femei? Și pentru bărbați. Stai. Opa. Plăți instant și 3% dobândă pe an la contul curent și Spaces. Descarcă aplicația și ia-ți Salt, banking, dar cum vrei tu. Opa. Dă-te mă, gâldanului. Opa.
Hopa, hopa. Am pierdut un pic de echilibru, stai. Chill, chill, chill. Trebuie să merg prin toată casa. Uite așa. Uite-mi. Doamne ajută că am găuri aici și mă oprește dacă mă duc prea mult. Dacă fac aici șpagatul, să sperăm că nu. Și am ajuns la a doua cameră și trebuie să fac prin toată casa. Prin toată casa mea. Hopa, hopa. Cred că merg frumos acum. Hai că da. Ui! Am ajuns în bucătărie. Hopa, m-a oprit dulapul. Trebuie să ajung la frigider. Hai, frigiderule, tu ești susținerea mea. Ok, am ajuns aici la frigider. Hai să ne luăm ceva. Maximum, mare nimic. Hopa, hopa. Hopa, pe covor e mai bine, așa? E mult mai bine pe covor. Ok, stai. Pe covor e mai bine. Și uite că a venit timpul și pentru partea a doua. Deci dă Kiki aici pachetul. Oh, de bine. Uite. Ok. Dă perna asta de aici de sus. Dă forfeca. Și hai să despachetăm. Deci o să bag mâna și nu o să mă uit. Prima chestie. Ia. Ce e asta? Fabricant. Hai să vedem ce doamne e asta. Așa, sunt ochelarii lui mama mea, ok. Punem înapoi. Ok! Luăm altceva de aici. Mamă, asta e ceva mare, nu? Ceva mic. Eu, ce asta? Asta cred că e tricoul meu, nu? E tricoul meu, oare? Vedem, să vedem. Și nu-i tricoul meu. Aruncăm mai acolo, n-avem nevoie. Ceva mic, ceva mic. Nici asta nu e a mea. Asta. Nici asta nu e a mea. Parcă vezi că nici o chestie de aici nu e a mea. Parcă... Da, ești de acolo. Ce, domne, e asta? Îi sabia, bă! Yes, sir! Ne! Opa! Opa! Așa că vin. Și am revenit. Asta o punem undeva pe aici. Punem aici. Ok, hai să deschidem musca. Să deschidem următorul pachet. Că de ce nu? Nu e a meu. Ce? Chiar sunt curios ce e asta roz.
pun barul pe 100 de lei că nu e a meu. Normal că nu e a meu. Hai să vedem ce uit totuși. Ăsta sigur nu e a meu. Mai bine punem acolo și... Pa, pa! Am niște figurine. Ăsta e tricoul meu, mă! Cred că da. Cred că e tricoul meu. Cred că e tricoul meu. Cred că... E tricoul meu, aha. Tricoul meu. Tricoul. Tricoul meu, da. Deschide, mă! Am niște figurine aici, o să le scot la final. Bă, numai chestii! De-a lui mama mea am deschis aici și... Bine, o chestie de-a mea am scos și-o de aici, dar și mie, nu știu... Nu mai suport. Deci mie îmi vine să deschid Dummy 13. Ăla-i Dummy 13. Crocs. Ăștia-s Crocs, mă. Nu s-a mei. Știi ceva? Ăștia s-a mei acum. Nu mă interesează. Asta ce, Doamne, iartă-mă, mai... Ghearele, mă! Yes! Primul când e ceva meu! Yes! Am deschis. Oh my God! În sfârșit ceva ce e a meu. Așa. Și ultima, intrăm acolo. Dar nu merge, mai bine. Bine, încep pe ăsta mic. Cred că numai două merge, că ăsta al treilea nu am unde să-l pun. Stai. Hey, am revenit! Astea le pun aici, pe pat. Le punem acolo. Ok, hai să mai scoatem ceva. Dacă scot iar Dummy 13, nu știu ce fac. Made in China! Dacă îi Dummy, nu-i Dummy 13. Te rog să nu fie. Nu-i Dummy 13.
venit pentru că m-a sunat mama mea. Hai să vedem, să mai despachetăm. Te rog să fie tricoul meu. Tricoul meu a fost deschis. Asta nu-i tricoul meu. Sau pot? Nu-i. Nu-i tricoul meu. Nu e tricoul meu. Ce miros așa. Închide-mă. Că miros AVC-ul. Nu avem nevoie de el. Ok, să vedem. Ce... E fragil, așa că o să-l arunc foarte fragil. Ei, dăm ceva de aici, care nu-i dummy 13. Ce e asta? Hai să deschidem, că nu știu ce-i. Eu nu mai știu ce am comandat, să știți și voi. Nu mai știu ce am comandat. Ce e asta? E calambitul! Sperăm că acum pot și eu să filmez în continuare. Deci avem cuțitul ăsta, calambitul. Am calambitul. Wow. E printat 3D, dar n-are nimica. Deci poți să-l faci așa. Și după aia poți faci asta. Sau asta. Șmecher. Chiar șmecher asta. Poți să faci așa. Și după aia când vrei, bum, direct. Bum. Șmecher. Lăsăm deoparte. Acum să deschidem repede că nu mai am loc în telefon. Ăsta nu știu ce-i. Nu e a meu, așa că îl aruncăm. Îl punem deoparte, cum zice mama mea. Îl punem și ăsta deoparte. Ce domne ia căpătura. E o geantă, dar nu e a mea. Repede, pentru că nu mai am mult loc, mai am 10 locuri pentru stocare, așa că sunt niște perii, nu sunt ale mele, așa că le așez frumos. Bagă mâna, nu e a meu, nu mă interesează, du-te mă de aici, repede, bagă mâna, nu e a meu, nu mă interesează. S-o pus aia pe pachete, mă. Cred că... Nu e a meu. Repede, bagă mâna, bagă mâna. Nu e a meu. Repede, bagă mâna. Tricou, te rog. Yes! Repede. Să mă schimb în tricoul ăsta, repede. Cum îmi stă? Ha? Cum îmi stă? Stai. Hopa. Așa, o să-l port în tot videoclipul. Acum trebuie să băgăm. Cred că e timpul să scoatem dummy 13. Începem cu this bad boy. Trebuie să-i construiesc. Da. Sunt RIP. Revin după ce îl construiesc. Deci, am revenit și acum când filmez, în momentul acesta e noaptea. Pentru că n-am avut timp să filmez altcândva. Și să vă arăt,
O să vă arăt niște poze aici cu Dami 13, că acum nu mai știu unde i-am pus. Și, și știți ce mai era în pachet? Bine, nu i-am făcut pe toți Dami 13, i-am făcut numai 2 pentru că ceilalți 2 o să-i fac altcândva. Și ăsta o mai fost în pachet această chestie care proiectează planetele gen solare. Și gen acum am pus luna pe tavan și este planeta Pământ, Jupiter, este ceva gaură neagră sau la vaca Saturn este și atâta. Și cred că atâta din comandă ce nu v-am arătat. Cam atât a fost acest videoclip. Sper că v-a plăcut. Eu am fost Nico. Ne vedem în următorul videoclip. Dați un like și subscribe. Ne vedem în următorul videoclip. Bye bye!